Așa, avem un nou membru al familiei. Cuțu. Oiță! Oiță! Sunt un pic răcită, n-am COVID. Oiță! Oiță! Mielușelu! Trecem ca... Nu, n-are nume. Nu știu cum să zic. Are jumătate de nume. E negru. E drăguț, uitați-vă la el. Zici că e oiță. Da, mami. Da. Da. Eu zic fost. Da. Da. Pentru că uite-le la el. Seamănă cu un mieluț. Sau o vulpe de-aia pe negru. Mai degrabă e mieluț, dar totuși seamănă și cu o vulpe. Uite, are codița asta. E San Bernard pe negru. Black, adică San Bernard negru. Măsa e San Bernard și taxul e San Bernard pe negru. Și el e și negruț. Da. Acum plânge noaptea și mă disperă. Dar îl iubesc. Uite ce frumos e. Uitați-vă la el ce botic are. Te iubesc. Te iubesc, te iubesc, te iubesc. Cățelușii ăștia o să fie înlocuitorul meu de inimioară. Da? O să fie lângă mine, o să ne jucăm. Dar nu mănâncă bobițe, nu știu ce are. Nu știu, lăsați nume în comentarii, adică chiar nu avem idee de nume. Și șpichii nu-i băgăm, că poate pățește aceeași lucru. Foxy nu, că dacă e ciudat, adică dacă îl strigă așa, nu seamănă deloc cu o vulpe. Dar seamănă, teoretic vorbind, că vulpile desenate pe negru, anime, ceva de genul, seamănă cu cuțu. Nu știu ce nume să-i băgăm. Stai, mami. Nu știu ce nume să-i lăsăm. Dar plânge și ne disperă. Așa că treci și papă. Uite aici. Dar mâncai bobițe acasă, acum de ce nu mai mănânci? Uite, ai bobițe de-astea faine, în formă de inimioară, dar nu mă lasă pun mâna. Te înțeleg. Nume pentru cuțu. Și părere în comentarii. Zici că e mielușel, Doamne. Are bobițe de-astea în formă de inimioară. Se vede? Nu se vede. Are bobițe în formă de inimioară, că și el e o inimioară mică și scumpă. Și bobițele lui trebuie să fie adorabile. Uite, iau inimioara. Îmi place când dă din cădiță. Doamne, ce scumpă-i. Dar nu vă imaginați ce pufos îi. Da, sper să nu mi-l blocheze YouTube, pentru că ăsta nu e pentru copii, e pentru adolescenți. Deci da, el e... Nu știu, lăsați numai în comentarii. Bye!